dacă eram obișnuiți ca cea mai amplă campanie de reduceri să aibă loc în ultima vineri din luna noiembrie, anul acesta multe magazine au anunțat că Black Friday începe cu o săptămână mai devreme, pe 22 noiembrie. Marile lanțuri de magazine clasice și online au anunțat că pregătesc oferte speciale pentru această campanie. Black Friday are loc pentru a treia oară în țara noastră, iar românii s-au dovedit mari amatori de reduceri. Nu și giurgiuvenii pe care i-am întâlnit astăzi, care nici măcar nu știu ce semnificație are evenimentul. Ați auzit de vinerea reducerilor? Nu știți de Black Friday? Sărbătoarea americană? Ați auzit de vinerea reducerilor? Nu știți? Sărbătoarea? Ați mai participat? N-am participat niciodată. Nu vânați reduceri? Nu prea vânesc. Când am posibilitate, n-am bani. Am pensia prea mică și... Nici așa nu vă permiteți când sunt reduceri mari? Nici așa nu. Se pare că tinerii sunt cei care știu cel mai bine cum să profite de ziua cu cele mai multe reduceri din an. Da, am auzit. Și ce căutați de obicei păi să cumpărați? Nu știu, probabil o să mă duc la București. Să văd. Mă duc cu prietenii cu mașină. Electrocasnice ceva? O tabletă, cred. Sper să iau și o salariu, vine și o tabletă. Conform unui studiu realizat recent, 7,4 milioane de români așteaptă în acest an cel mai important eveniment de shopping, iar cumpărătorii sunt interesați în primul rând de electrocasnice mici, apoi de televizoare și telefoane mobile.